De când Centrul Olimpic de Lupte Greco-Romane și-a stabilit cartierul general la Câmpul Lung, unde sportivii se pregătesc sub directa îndrumare a antrenorilor Anton Arghira și Petre Cărare, rezultatele la nivel european au început să apară. Luptătorii tricolori au adus medalii atât la seniori cât și la juniori, însă cele mai strălucitoare le-a cucerit Mihai Mihuț, regele neîncoronat al categoriei 63 de kilograme. Originar din Bacău, dar prin adopție mușcelean, Mihai Mihuț scrie o filă de istorie în luptele greco-romane de la noi din țară, dar și de pe bătrânul continent. În mai puțin de o lună de zile, Mihai Mihuț a cucerit titlul continental la seniori, dar și la seniori Under 23, devenind totodată cel mai galonat luptător din lotul României, care va face deplasarea în Ungaria în vederea campionatelor mondiale de seniori de la Budapesta. Speranțele delegației tricolore se leagă de Mihai Mihuț la aceste mondiale la cucerirea unei medalii, dar sportivul visează la titlul suprem. Da, urmează campionatul mondial de seniori la Budapesta, la finalul lunii. Sunt foarte bine pregătit în momentul acesta. Mai trebuie să mai lucrăm un pic ca să ajungem la nivelul cel propus. Avem un staff foarte bun, antrenorii ne pregătesc bine, colectivul e la fel, avem doctori, masiori, condițiile sunt foarte bune și munca trebuie să spună cuvântul. Ce simți în momentul de față? Toată lumea te vede pe tine ca, să spunem așa, portdrapelul lotului de greco-romane a României, singurul care ar putea să cucerească o medalie la aceste mondiale. Da, cu asta mă încurajează mai tare, mă motivează să obțin ce mi-am propus de mic, să ajung campion mondial, să-mi îndeplinesc visul și să arăt țării întregi de ce sunt în stare. Sperăm să nu să ne facă o surpriză, sperăm să obținem o medalie mult dorită, mai ales după eșecul la junior și la, bineînțeles, și la Campionatul European de juniori am avut probleme cu arbitrajul. În sfârșit, la senior, trebuie să luăm o medalie și dacă putem să mai obținem și o finală pentru 3-5. Mare șansă o are Mihai Mihuț, după care Alin Alexuc să se apropie de o finală mică. Din delegația tricoloră, care va pleca în zorii zilei de mâine spre Budapesta în vederea participării la campionate mondiale de seniori, alături de Mihai Mihuț mai fac parte Vlad Maria și Alin Alexuc, ultimul cu șanse reale la urcarea pe podiumul de premiere. Vlad Maria se află la prima competiție de o asemenea învergură, din postura de senior fiind creditat cu șanse mici la cucerirea unei medalii.